Salut! Andrei aici. Acest video o să fie despre mine și despre o parte din povestea vieții mele. Dacă până acum am obișnuit să vă transmit articole legate de psihologie, de alimentație sănătoasă, de starea mentală, dacă am încercat să fiu mai aproape de voi prin diverse metode, astăzi cred că e timpul să ne cunoaștem mai bine. Astăzi cred că e timpul să dezvălui o anumită parte din mine. Astăzi cred că e timpul să mă cunoașteți voi mai bine și să pătrundeți ușor în lumea mea. Această decizie nu a fost neapărat una ușoară pe care o iau. Și acum nu știu exact la câtelea video sunt pe care le înregistrez, pe care le opresc, pe care mă gândesc că o să fac montaj. De ce foarte mult asta? Pentru că și mintea mea îmi spune, serios, Andreea, dar de ce oamenii vor să afle despre tine? Sau de ce tu trebuie să apari în fața oamenilor să le spui anumite lucruri? Dar cine ești tu? Sau cine te crezi tu? Mintea, de asemenea, îmi spune, dar tu n-ai nimic important de spus. Dar ce să faci tu cu oamenii? Sau cum să-i ajuți? Sau ce poți tu să faci mai mult pentru ei? Da, din nou mintea îmi spune, tu trebuie să stai la tine în cabinet, oamenii n-au decât să vină la tine, dar ce trebuie să ieși tu către ei, să le spui? De să le spui și lucruri despre tine, asta e deja de dreptul. Nu se poate face asta. Asta e ceva ce mintea îmi zice. Unele dintre lucrurile pe care ea mi le zice, cu siguranță zice mult mai multe, doar cu momentul de față aleg să o pun pe off și să nu mai ascult foarte mult ceea ce zice, pentru că vreau să fiu mai aproape de voi și vreau ca și voi să mă cunoașteți mai bine. De unde mi-a venit ideea aceasta? Nu e neapărat un lucru plăcut sau ușor. Mi-ar fi mult mai ușor să stau acolo în spate, închis, într-un colț, să vină lumea spre mine și să nu ies eu neapărat public și în față. Însă mi-am dat seama că asta nu e despre mine, ci despre mine e să fiu mult mai aproape de voi ca să pot să vă ajut. Dar ca să fac asta și din respect pentru voi, e nevoie să știți și voi anumite lucruri despre mine. Mi-am dat seama sau am realizat zilele trecute foarte mult asta când una dintre persoanele cu care eu lucrez pe partea de psihoterapie individual îmi spune, văd ce fain, sau cumva ce fain de tine că tu cunoști toate aceste informații. Eu cred că e minunat și că se poate trăi foarte fain cu asta. Și în momentul respectiv, sau poate că nu chiar atunci, ci ulterior, după o anumită perioadă de timp, am stat și am realizat că poate majoritatea persoanelor cu care eu lucrez se gândesc sau au tipul de gândire, ce fain! Ce fain e să stai în scaunul de psiholog, să știi toate lucrurile acestea, să poți să înveți pe alții, să poți să-i ajuți, să fie acolo. Asta trebuie să fie foarte fain și foarte mișto și e parcă starea de zen. Da? Sau poate să gândesc, eu niciodată nu pot să ajung acolo. Sau poate să gândesc cu siguranță, e o norocoasă, drumul a fost lin, calea a fost lungă și lină, presărată cumva cu succes, cum se zice. Adevărul nu e așa. Lucrurile stau cu totul și cu totul altfel. Poate, dacă ar fi să-mi expun aici tot trecutul, toate situațiile prin care am trecut, categoric ar fi un documentar întreg referitor la asta. Cine știe, poate într-o bună zi o să ajung la un nivel așa de mare încât o să fie făcut și un documentar despre mine. O să ne dăm seama că probabil am tras de 3 sau de 4 ori mai multe decât anumite persoane, că o trebuie să trec prin anumite situații extrem de dificile sau cu mai puțin dificile comparativ cu alte persoane. Da? Unde vreau să punctez și ceea ce vreau să zic e că nu e totul roz. Da? Sau nu e ca și cum am ajuns aici și gata, stau în scaunul de psiholog și viața mea e totul roz și wow, nu.
stau în scaunul de psiholog și înțeleg foarte multe situații, înțeleg foarte multe stări. Da? Și nu le înțeleg doar din cărți, ci le înțeleg și prin faptul că am trecut și eu cu ele. M-am confruntat și eu cu depresii urâte. Știu ce înseamnă să nu vrei să te ridici din pat, să nu vrei să faci absolut nimic, să nu ai chef să faci nimic, să nu știi încotro să o iei. Înțeleg foarte bine ce înseamnă să te simți blocată, rătăcită. Înțeleg foarte bine ce înseamnă să-ți fie fața îndreptată mai mult înspre moarte și mai puțin înspre viață. Înțeleg foarte bine toate aceste aspecte. Da? Înțeleg foarte bine ce înseamnă să-ți fie frică, ce înseamnă să-ți fie frică să fii condamnată, judecată, criticată. Da? De asemenea, să nu aveți impresia cumva că eu am ajuns până în acest punct fără să am traume, da? Sau fără să fiu traumatizat într-un anumit fel. Nu o să vin să vă expun povești de genul am fost abandonată în mijlocul străzii și acum uit unde am ajuns, sau părinții mei erau alcoolici și vai de mine câte bătăi am luat. Nu, din fericire am avut parte de o familie foarte faină care au făcut tot posibilul ca să fim bine și să fie fain, însă, da, categoric au rămas anumite urmări. Nu consider, nu cred că există familia perfectă, părinții perfecți, astfel încât să decurgă totul normal, așa cum nu cred. Da, asta nu înseamnă că nu fac tot ceea ce pot, ca în momentul în care eu voi avea copii să încerc să-i traumatizez cât mai puțin, dar nu trăiesc în iluzia că o să fie perfect. Asta e categoric, nu o să fie așa. Da? Unde vreau să mai punctez, că înțeleg și acele persoane care suferă de anumite traume, știu ce înseamnă să suferi de trauma de abandon, știu ce înseamnă să suferi de trauma că nu e suficient de iubită, de apreciată, de validată, de înțeleasă, da? Cunosc cumva și toată partea asta, adică efectiv nu vreau să trăiți cu impresia că nu știu ce înseamnă asta, da? Da, categoric, probabil că aș fi vrut să le aflu prin alte metode, probabil aș fi vrut să învăț despre astfel de lucruri din cărți, cu siguranță. Era mult mai fain și mult mai simplu să înveți toate lucrurile acestea, da? Din cazuri, da? De la oamenii cu care lucrezi. Dar nu. A trebuit să mă confrunt cu ele. A fost nevoie să vindec o parte din ele. E nevoie să vindec în continuare părți din ele. E nevoie să lucrez în continuare la mine. Partea aceasta cu vindecatul în ceea ce privește sănătatea mentală, cu îmbunătățirea stării de sine, cu autodezvoltarea și cu dezvoltarea, consider că e un proces care trebuie făcut tot timpul, consider că e un proces care durează o viață, consider că e necesar și e absolut responsabilitatea noastră, a fiecăruia dintre noi, să facem asta. Avem responsabilitatea să fim bine, avem responsabilitatea să ne vindecăm, avem responsabilitatea să ne dezvoltăm în fiecare zi, da? Și să facem să fie mult mai bine pentru noi și avem responsabilitatea să încetăm să ne comparăm cu ceilalți și cu cine trebuie să ne comparăm, cu noi. Dacă astăzi sunt mai bună decât ieri, dacă astăzi sunt mai bună decât un an în urmă, dacă în momentul în care am privit cu un an în urmă să-mi răspund la întrebarea m-am dezvoltat, m-am evoluat, am făcut ceva în direcția potrivită sau din contră, am rămas tot acolo sau și mai rău, am decăzut sau am mers și mai mult într-o direcție nepotrivită. Asta ține de responsabilitatea noastră. Nimeni, dar absolut nimeni nu o să vină să ne scoată, să ne salveze. Dacă încă trăim în iluzia că o să vină un făt frumos sau Maica Teresa sau
cine știe cine să mă salveze și tot timpul aștept ajutor exterior, da? Trezirea. E absolut o iluzie. Da? Toată munca aceasta sau parte din munca asta sau mai ales începutul, în momentul în care iau decizia să lucrez cu mine, cu interiorul meu, cu traumele mele, nu se poate face de unul singur. Da? Sau de una singură. Din nou, e o iluzie. Da? Sau și dacă se poate, probabil cât face de unul singur în 5, 6, 7 ani, cu ajutor ai putea să o faci mult mai repede. Da? Într-un an de zile. Da, recunosc că m-am numărat printre persoanele care am vrut mai mult să fac singură, care am vrut să aplic pe mine tehnici singură și să merg într-o anumită direcție și să mă vindec singură. Tocmai de asta zic, mi-a luat mult mai mult timp, da? Decât dacă la momentul potrivit aș fi apelat la ajutor de specialitate. Tocmai de asta insist, da? Și vreau să te ajut pe tine să nu treci sau să nu faci aceleași greșeli ca și mine. Da? Cumva despre povestea mea sunt multe de zis. Da, orice întrebare ai, dacă vrei să afli mai mult sau orice vrei să mă întrebi, cu mare drag, știi unde mă găsești. Totodată mai multe despre povestea mea și despre situațiile cu care m-am confruntat, o să le public un pic mai mult în următorul curs pe care o să-l organizez și care va avea debut în curând. O să las mai multe detalii și în postările următoare o să vină mai multe informații legate de acest curs. Cu mare drag te aștept să te înscrii și pe tine. Deocamdată cred că e suficient pentru că cu siguranță a ieșit un video mai lung. Cu siguranță poate că e de ajutor unora, poate că a ajutat pe alții să mă cunoască mai bine, poate că nu, poate unii o să închidă video după 30 de secunde, alții probabil au ajuns până aici și dacă da, vă salut și vă mulțumesc. Oricum, cu siguranță o să ne auzim mult mai des de acum înainte, da? Cu siguranță o să fac mult mai multe videouri, cu siguranță o să ies mult mai mult public decât am făcut-o până acum și aici, în acest video, îmi iau acest angajament. Pe curând!